Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene ești și toate le împlinești, Vistierul Bunătăților și Dătătorule de Viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește, Bunule, sufletele noastre. Sfântă Dumnezeule, Sfântă Tare, Sfântă Fără de Moarte, miliește-ne pe noi. Sfântă Dumnezeule, Sfântă Tare, Sfântă Fără de Moarte, miliește-ne pe noi. Sfântă Dumnezeule, Sfântă Tare, Sfântă Fără de Moarte, miliește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, de nouă astăzi, și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită. Și ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miliște, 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 Doamne miliște. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Că de iubite sunt locașurile Tale, Doamne, al puterilor, dărește și se sfârșește sufletul meu după curțile Domnului, inima mea și trupul meu s-a bucurat de Dumnezeu cel viu. Că pasărea și-a aflat casă și turtura a cuib unde își va pune puii săi. Altarele Tale, Doamne, al puterilor, Împăratul meu și Dumnezeul meu. Fericiți sunt cei ce locuiesc în casa Ta, în vecii vecilor te vă lăuda. Fericit este bărbatul al cărui ajutor este de la Tine, Doamne. Suișul în inima sa a pus marea plângere, lucrul care i-a fost spus că binecuvântare va da cel ce pune lege. Merge de vârde în putere, în putere, arătați-vă Dumnezeul Dumnezeilor în Sion. Doamne, Dumnezeul puterilor, auzi rugăciunea mea, ascultă Dumnezeul lui Iacob, apărătorul nostru, vezi Dumnezeule și caută spre fața unsului Tău. Că mai bună este o zi în curțele Tale decât mie, alesă mai fi lepădată în casele Dumnezeu, mai vertos decât a locui în locașele păcătoșilor. Mila și adevărul iubește Domnul Dumnezeu, har și slavă va da. Dumnezeu nu va lipsi de bunătăți pe cei ce umblă într-o răutate. Doamne al puterilor, fericit este omul cel ce nădăjduiește în Tine. Binevoită Doamne, pământului Tău, întors răbimea lui Iacob. Iertată-i fără de legile poporului Tău, acoperită-i toate păcatele lor. Potolită-i toată mânia Ta, întors-te de către isima mâniei Tale, întoarce-ne pe noi, Dumnezeul mântuirii noastre, și îți întoarce mânia Ta de la noi. Oare vește vei mânia pe noi să vei întinde mânia Ta de neam în neam? Dumnezeule, Tu întorcându-Te ne vedri viața și poporul Tău se va veseli de Tine. Arată-ne nouă, Doamne, mila Ta și mântuirea Ta, dă-ne nouă. Auzi-vă ce va grei într-un mine Domnul Dumnezeu, că va grei pace peste poporul Său și peste cuvioșii Săi și peste cei ce își întorc inima spre dânsul, dar mântuirea Lui este aproape de cei ce se tem de dânsul, ca să se sălășlească slavă în pământul nostru. Mila și adevărul s-au întâmpinat, dreptatea și pacea s-au sărutat, adevărul din pământ are sărit și dreptatea din cer a privit, că Domnul va da bunătate și pământul nostru își va da rodul său. Dreptatea înaintea Lui va merge și va pune pe cale pașii Săi. Pleacă, Doamne, urechea Ta și mă auzi, că sărac și necăjit sunt eu, păzește sufletul meu, căci cuvios sunt. Mântuiește, Dumnezeul meu, pe robul Tău, pe cel ce nădăjduiește în Tine. Miluiește-mă, Doamne, că spre Tine voi striga toată ziua, veselește sufletul robului Tău, că spre Tine, Doamne, am ridicat sufletul meu. Că Tu, Doamne, bun și blând ești și mult milostiv tuturor celor ce Te cheamă pe Tine. Ascultă, Doamne, rugăciunea mea și ia aminte la glasul cererii mele. În ziua necazului meu am strigat către Tine cum ai auzit. Nu este asemenea Ție între Dumnezei, Doamne, și nici faptele nu sunt ca faptele Tale. Veni vor toate neamurile pe care le-ai făcut și se vor închina înaintea Ta, Doamne, și vor slăvi numele Tău, că mare ești Tu, cel ce faci minunat, Tu ești singurul Dumnezeu. Păvățuiește-mă, Doamne, pe calea Ta și voi merge într-o adevărul Tău, veselească-se inima mea ca să se teamă de numele Tău. Lăudate voi, Doamne, Dumnezeul meu, cu toată inima mea și voi slăvi numele Tău în veac, că mare este mila Ta spre mine și ai izbăvit sufletul meu din iadul cel mai de jos. Dumnezeul, călcătorii de lege, s-au sculat asupra mea și adunarea celor tare a căutat sufletul meu și nu Te-au pus pe Tine înaintea lor, dar Tu, Doamne, Dumnezeu îndurat și milostiv ești, îndelung răbdător și mult milostiv și adevărat. Caută spre mine și mă miluiește, dă tăria Ta, slugii Tale, și mântuiește pe Fiul slujnicii Tale. Fă cu mine semn spre bine ca să vadă cei ce mă urăsc și să se rușineze că Tu, Doamne, m-ai ajutat și m-ai mângâiat. Fă cu mine semn spre bine ca să vadă cei ce mă urăsc
și să se rușineze că Tu, Doamne, m-ai ajutat și m-ai mângâiat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vece vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule, aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule, aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Și părtaș obiceiurilor și următor scaunelor apostolilor fiind, lucrarea e aflată, Dumnezeu însuflată spre suirea privire la cele înalte, pentru aceasta cuvântul adevărului drept învățând și cu credință răbdând până la sânge, Sfințite Mucenice, Partenie, roagă-te lui Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, prin curgerile lacrimilor tale ai lucrat postiul cel neroditor și cu suspinurile cele din adânc, ai făcut ostenerile tale însotituri roditoare și te-ai făcut luminător lumii, strălucind cu minunile Părintele nostru Luca. Roagă-te lui Hristos Dumnezeu ca să mântuiască sufletele noastre. Și acum și pururea și în vece vecilor. Amin. Bucură-te ceea ce ești plină de dar, născătoare de Dumnezeu Fecioară, că din tine răsări soarele dreptății Hristos, Dumnezeul nostru, luminând pe cei dintr-un tuneric. Veselește-te și tu, bătrânule drepte, cel ce ai primit în brațe, pe izbăvitorul sufletelor noastre, cel ce ne-a dorit nouă și învierea. Nu ne părăsi pe noi până în sfârșit pentru numele Tău cel Sfânt și nu strica legământul Tău și nu depărta mila Ta de la noi pentru Avraam, cel iubit de Tine și pentru Isaac, robul Tău și Israel, Sfântul Tău. Sfântă Dumnezeule, Sfântă Tare, Sfântă fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfântă Dumnezeule, Sfântă Tare, Sfântă fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfântă Dumnezeule, Sfântă Tare, Sfântă fără de moarte, miliește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vece vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miliește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfântă, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vece vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi. Și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită. Cine izbăvește de cel viclean? Este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeiesc har de minune ai primit de Dumnezeu înțelepțite, sfințite Partenie, făcătorule de minuni și purtătorule de Dumnezeu toate patimile credincioșilor curățim, Părinte, și Duhurile celui viclean alungându-le. Pentru aceasta pe Tine Te lăudăm ca pe un mare slujitor al harului Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Dumnezeu, cel ce Te-a ales pe Tine mai înainte de a fi zidit spre plăcerea Sa, cu judecățile pe care le știe primindu-Te din pântece ce Te-a sfințit și a Sa slugă, pe Tine Te-a arătat Luca, îndreptând pașii Tăi ca un iubitor de oameni, aceluia acum îi stai înainte, bucurându-Te, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce cu nașterea Ta ai sfințit pântecele Fecioare și mâinile lui Simeon, care Te-au întâmpinat, acum le-ai binecuvântat, și precum se cuvenea, ne-ai mântuit pe noi, Hristoase, Dumnezeule, împacă lumea ce se găsește în războaie și întărește biserica pe care ai iubit-o unul iubitorule de oameni. Doamne, miluiește, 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 Doamne, miluiește. Cel ce în toată vremea și în tot ceasul în cer și pe pământ ești închinat și slăvit, Hristoase, Dumnezeule, îndelung răbdătorule, mult milostive și mult milosâr, de care pe drept iubești, pe păcătoși și miluiești, care pe toți chemi la mântuire într-o făgădință a bunătăților ce au să fie însuți, Doamne, primește și rugăciunile noastre în ceasul acesta și îndreptează viața noastră spre poruncile Tale, sufletele noastre le sfințește, trupurile curățește-le, cugetele îndreptează-le, gândurile curățește-le și ne izbăvește pe noi de tot necazul celor rele și al durerii. Înconjoară-ne pe noi cu Sfinții Tăi Îngeri, ca prin mijlocirea lor fiind păziți și povățuiți, să ajungem la unitatea credinței și la cunoștința slavei Tale neapropiate, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești mai cinstit decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe Tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim.
Într-un numele Domnului, binecuvintează, Părinte! Dumnezeule, milostivește-te spre noi și ne binecuvintează, luminează fața Ta peste noi și ne miluiește! Amin! Stăpâne Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Cel ce îndelungă răbdare pentru greșelile noastre și până la acest ceas de acum ne-a adus pe noi, întru care pe lemnul cel de viață, făcător fiind răstignit, tâlharului celui binecunoscător, intrarea e făcut și cu moarte pe moarte sfârâmat, curățește-ne pe noi păcătoși și nevrednici robii Tăi, că am greșit și fără de lege am făcut și nu suntem vrednici să ridicăm ochii noștri și să privim la înălțimea cerului, pentru că am lăsat calea dreptății Tale și am îmbrat în voile inimii noastre. Și ne rugăm de asemănate bunătății Tale, iartă-ne pe noi, Doamne, după mulțumimile Tale și ne mântuiește pentru Sfânt numele Tău, că s-au stins într-o deșertăciune zilele noastre. Scoate-ne de mâna potrivnicului, iartă nouă păcatele noastre și omoară gândul nostru cel trupesc, ca lepădând pe omul vechi într-un cel nou să ne îmbrăcăm și Ție să vețuim, Stăpânului nostru și Făcătorului de bine. Și așa, urmând poruncele Tale la odihna veșnică, să ajungem unde locașul tuturor celor ce se veselesc. Că Tu ești cu adevărat veselia adevărată și bucuria celor ce Te iubesc, Hristoase, Dumnezeul nostru. Și Ție slavă înălțăm, împreună și Părintele tot celui fără de început și preasfântului și bunului și de viață Făcătorului Tău Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la Însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Binecuvintează, suflete al meu, pe Domnul, Doamne, Dumnezeul meu, mărit Tu-i foarte, într-o strălucire și în mare podoabă Te-ai îmbrăcat, Cel ce Te îmbraci cu lumina ca și cu o haină, Cel ce întinzi cerul ca un cort, Cel ce acoperi cu ape cele mai de deasupra ale Lui, Cel ce pui norii, suirea Ta, Cel ce umbli peste aripile vânturilor, Cel ce faci pe îngerii Tăi duhuri și pe slugele Tale pare de foc, Cel ce întemeia pământul pe întărirea Lui și nu se va clătina în veacul veacului, adâncul ca o haină este îmbrăcămintea Lui peste munți vârste ape. De certarea Ta vor fugi de glasul tunetului Tău să vă ne fricoșa. Se suie munți și se coboară văi în locul în care le întemeia pe ele. Potarea e pus pe care nu-l vor trece și nici nu se vor întoarce să acopere pământul. Cei ce trimite zoare în văi prin mijlocul munților vor trece ape. Adăpas vor toate fiarele câmpului asinii sărbatului, setea-și vor potori. Peste acelea păsările celui vor locui din mijlocul stâncilor vor da glas. Cel ce adăpi munții din cele mai de deasupra ale Tale, din rodul lucrurilor Tale, se va sătura pământul. Cel ce lăsa iarbă dobitoacelor și verdeață spre trebuința oamenilor, ca să scoată pâine din pământ și vinul veselește inima omului, ca să veselească fața cu un de lemn și pâinea inima omului o întărește. Săturați se vor copacii câmpului, cei de Libanului pe care i-ai sădit, acolo păsările își vor face cuib. Locașul cu costăricule închiparoși, munții cei înalți de poșerbilor, stâncile scăpare iepurilor, făcută luna spre vremi, soarele și-a cunoscut apusul său. Pusă întuneric s-a făcut noapte, când vor ieși toate fiarele pădurii. Puileilor mugesc ca să apuce și să ceară de la Dumnezeu mâncarea lor. Răsărita soarele și s-a adunat și în culcușurile lor se vor culca. Ieșiva omul la lucrul său și la lucrarea sa până seara, că s-au mărit lucrurile Tale, Doamne, toate cu înțelepciunele făcut. Umplutul sa pământul de zidirea Ta, marea aceasta este mare și largă. Acolo se găsesc teritoare cărora nu este număr vietăți mici și mari. Acolo corăbile umblă bălaurul acesta pe care l-ai zidit ca să se joace în ea. Toate către Tine așteaptă ca să le dai lor hrană la bună vreme, dându-le Tu lor vor aduna. Deschizând mâna Ta, toate se vor umple de bunătăți, dar întorcându-și fața Ta se vor tulbura. Luave-i Duhul lor și se vor sfârși și în țărână se vor întoarce. Trimite vei Duhul Tău și se vor zidi și vei noi fața pământului, fie slavă Domnului în veac, veselit se va Domnul de lucrurile sale. Cel ce caută spre pământ și face pe el de se cutremură, cel ce se atinge de munți și fumegă, cânta voi Domnului în viața mea, cânta voi Dumnezeule meu cât voi fi. Plăcută să-i fie lui cuvintele mele, iar eu mă voi veseli de Domnul, piară păcătoși de pe pământ și cei fără de lege ca să nu mai fie. Binecuvintează suflete al meu pe Domnul, soarele și-a cunoscut apusul său, puse întuneric s-a făcut noapte, că s-au mărit lucrurile Tale, Doamne, toate cu înțelepciunele ai făcut. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeul nostru! Slavă Ție!
Pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru statornicia Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă în ea, Domnului să ne rugăm. Doamne, prea fericitul părintele nostru Daniel, arhiepiscopul Bucureștilor, mitropolitul Munteniei și Dobrogei, locțitorul tronului Cezarei Capadociei și patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru bine credinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și satelor, și pentru iubitoarea de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru sfânt locașul acesta, orașul acesta, țara aceasta, pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință locuiesc în ele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru buna întocmire a văzduhului, pentru îmbelșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru a lor mântuire, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Să binecuvinteze lucrările ce se săvârșesc la zidirea Catedralei Mântuirii Neamului pentru slava lui Dumnezeu și spre ocrotirea poporului român și cu bună sporire să fie aduse la bun sfârșit cu harul și cu lucrarea Preasfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, curgia sa să ne mustre, nici cu mânia sa să ne pedepsească pe noi, ci să-și aducă aminte că trup suntem și duc ce iese și nu se mai întoarce, și cu milostivire să ferească de moarte sufletele noastre și în mânie să-și aducă aminte de milă, Domnului să ne rugăm. Doamne, să-și aducă aminte de îndurările și milele sale cele din veac, iar păcatele tinereții și ale neștiinței, ale bătrâneții și ale ticăloșii noastre să nu le pomenească, ci să ne miluiască pe noi, Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește!
potrivire, să prelungească robilor săi vremea pocăinței și să nu ne taie înainte de vreme ca pe un smochin neroditor, ci cu bunătate să sape împrejur și să pună în loc de îngrășământ mila sa, așteptând cu iubire de oameni rodul pocăinței și al întoarcerii noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tunecazul, mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curata, prea binecuvântată, slăvita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea, și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții pomenindu-o. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, nu cu mânia Ta să mă mustre pe mine, nici cu viția Ta să mă cerți, că săgețele Tale să mă fie mine și întări peste mine mâna Ta. Nu este vindecare în trupul meu de la față, mâinii Tale, nu e ci pace în oasele mele din pricina păcatelor mele. Că fără de legile mele au covârșit capul meu ca o sarcină grea păsată peste mine, împusitul sau și-au putrezit rândele mele din pricina nebunei mele. Chinuit m-am și m-am grăbăvit până în sfârșit, toată ziua mâhnindu-mă în blam, că șarele mele se umple de ocări și nu este vindecare în trupul meu, necăjit m-am și m-am smerit foarte, răcnit am de suspinarea inimii mele. Doamne, înaintea Ta este toată dorirea mea și suspinul meu de la Tine nu s-a ascuns. Inima mea s-a tulburat, părăsit în materia mea și lumina ochilor mei și aceasta nu este cu mine. Prietenii mei și vecinii mei, preajma mea s-a apropiat și au șezut și cei de aproape mie departe au stat. Și se sireau ceea ce căutau sufletul meu și ceea ce căutau, cele rele mie greiau de șătăciuni și vigleșuguri toată ziua cugetau. Iar eu ca un sun nu auzeam și ca un muci nu-și deschide gura sa și m-am făcut ca un om ce nu aude și nu are în gurale mustrări. Că spre Tine, Doamne, am nădăjduit, mă vei auzi, Doamne, Dumnezeul meu, că am zis că nu cumva să se bucure de mine vrăjmașii mei. Și când s-au clătinat picioarele mele, împotriva mea s-au simțit că eu spre bătăi gata sunt și durerea mea înaintea mea este pururea, că fără de legea mea eu voi vesti și mă voi îngriji pentru păcatul meu. Iar vrăjmașii mei trăiesc și s-au întărit mai mult decât mine și s-au mulțit cei ce mă urăsc pe nedrept, cei ce îmi răsplătesc rele pentru bune, mă defăima cu urma în bunătatea. Nu mă lăsa, Doamne, Dumnezeul meu, te depărta de la mine. Ia aminte spre ajutorul meu, Doamne, în mântuirii mele. Zise, am păzit voi căile mele ca să nu păcătuiesc eu cu limba mea, pus am gurii mele pază când a stat păcătosul împotriva mea, muțit am și m-am smerit și nește bine n-am greșit și durerea mea s-a înnoit. Înfierbântatul să inima mea înăuntrul meu și în cugetul meu se va aprinde foc. Grăit am cu limba mea, fă-mi cunoscut, Doamne, sfârșitul meu și numărul zilelor mele care este ca să știu ce-mi lipsește. Iată cu palma-i măsura zilele mele și statul meu ca nimic înaintea Ta, dar toate sunt de șătăciun tot omul ce viază. Deși ca o umbră trece omul, dar în zadar se tulbură, strânge cu mor și nu știe cu ele, adună pe ele. Și acum cine este răbdarea mea, oare nu Domnul, ci statul meu, de la Tine este. De toate, fără de legile mele, izbăvește-mă, ocară ce fără de minte nu mă da, muțitam și n-am deschis gura mea, că Tu ești cel ce m-ai făcut pe mine, depărtează de la mine bătăile Tale. De tăria mâinii Tale, eu m-am sfârșit cu mustrări, pentru fără de lege ai pedepsit pe om și ai subția ca pânză de pe ianjul în sufletul său. Dar îndeștept să turbură tot pământeanul, auzi rugăciunea mea, Doamne, și cererea mea, ascultă, lacrimile mele să nu le treci. Că străin sunt eu la Tine și străin ca toți părinții mei, lasă-mă ca să mă odihnesc, mai înainte de a mă duce și de a nu mai fi.
Așteptând, am așteptat pe Domnul și a căutat spre mine și a auzit rugăciunea mea, m-a scos din groapa ticăloșiei și din tina noroiului și a pus pe piatră picioarele mele și a îndreptat pașii mei și a pus în gura mea cântare nouă, cântare Dumnezeului nostru. Vedea vor mulți și se vor teme și vor nădăjdui în Domnul, fericite bărbatul la care nădejde în numele Domnului și n-a privit la deșertăciuni și la nebunii mincinoase. Multe ai făcut Tu, Doamne, Dumnezeul meu, minunile Tale și nu este cine să se asemene gândurilor Tale, vestit am și am grăit, înmulțitul sau peste număr. Jertfă și prin osă n-ai voit, dar trup mi-ai întocmit ardere de tot și jertfă pentru păcat n-ai cerut, atunci am zis, iată vin. În capul cărții e scris despre mine, ca să fac voia Ta, Dumnezeul meu, am voie și legea Ta înăuntru inimii mele. Bine, am vestit dreptate în adunare mare, iată busele mele, nu le voi opri, Doamne, Tu ai cunoscut. Dreptatea Ta n-am ascuns în inima mea, adevărul Tău și mântuirea Ta am spus, n-am ascuns mila Ta și adevărul Tău în adunare mare. Iar Tu, Doamne, să nu depărtezi îndurările Tale de la mine, mila Ta și adevărul Tău pururea să mă sprijinească, că m-am presurat relele cărora nu-i număr. A ajuns-mă fără de legile mele și n-am putut să văd. Înmulțitul Său mai mult decât pericapul meu și inima mea m-a părăsit. Binevoiește, Doamne, spre ajutorul meu, ia aminte să fie rușinat și înfruntat deodată și ce caută sufletul meu ca să le apă el. Să se întoarcă înapoi și să se rușineze cei ce-mi voiesc mie rele, să fie rușinați îndată și ce-mi zic mie bine, bine. Să se bucure și să se veselească de Tine toți cei ce Te caută pe Tine, Doamne, și să zică pururea cei ce iubesc mântuirea Ta, slăvit să fie Domnul, iar eu sunt sărac și sărman, Domnul se va îngriji de mine. Ajutorul meu și apărătorul meu ești Tu, Dumnezeul meu, nu zăbăvi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ce Dumnezeule. Aliluia, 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 slavă ce Dumnezeule. Aliluia, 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 slavă ce Dumnezeule. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fericit cel ce caută la sărac și la sărman, în ziua cea va izbăvi pe el Domnul, Domnul să-l păzească pe el și să-l vieze și să-l fericească pe pământ și să nu-l dea mâinile fărăjmașilor lui. Domnul să-l ajute pe el pe patul durerii lui, în aștenutul bolii lui să nătărească pe el. Eu am zis, Doamne, miluiește, mă vindecă sufletul meu că am greșit ție. Vrăjmașii mei m-au grăit de rău zicând, când va muri și va pieri numele lui. Iar devenea cineva să mă vadă, minciun grăia, inima lui aduna fără de lege sie și așa afară și grăia. Împreună împotriva mea șopteau toți vrăjmașii mei, împotriva mea gândeau de mine rele, cuvânt de legiui spuneau împotriva mea zicând, nu zace oare, nu se va mai scula. Chiar omul cu care eram în pace, în care am nădăjduit, care am mâncat pâinea mea, ridicat împotriva mea călcâiul. Iar Tu, Doamne, miluiește-mă și mă scoală și vă răsplăti lor, într-o aceasta am cunoscut că m-ai voit, că nu se va bucura vrăjmașul meu de mine. Iar pe mine, într-o nerăutatea mea, m-ai sprijinit și m-ai întărit înaintea Ta în veac, binecuvântate Domnul Dumnezeului Israel din veac și până în veac. Amin, amin. În ce chip dorește cerburi, zoarele, apelor, așa te dorește sufletul meu pe Tine, Dumnezeule, însetata sufletul meu de Dumnezeu cel tare, cel viu, când voi veni și mă voi arăta feței lui Dumnezeu? Făcându-mi s-au lacrimile mele pâine ziua și noaptea, când mi se zicea mie în toate zilele, unde este Dumnezeul Tău? De acestea mi-am adus aminte cu revărsare de inimă când treceam cu mulțime mare spre casa lui Dumnezeu, în glas de bucurie și de laudă și în sunet de sărbătoare. Pentru ce ești mâhnit suflete al meu și pentru ce mă tulbur, nădăjduiește în Dumnezeu că
cere. Deșteaptă-te pentru ce dorm, Doamne, scoală-te și nu ne lepăda până în sfârșit. Pentru ce întorci fața Ta, auzi de sărăcia noastră și de necazul nostru, că s-a plecat în țărână sufletul nostru, lipitose de pământ pântecele nostru, scoală-te, Doamne, ajută-ne nouă și ne izbăvește pe noi pentru numele Tău. Cuvânt bun, răspuns a inima mea, grei voi cântarea mea împăratului, limba mea trăiește de scriitor, ce scrie iscusit, împodobită și cu frumusețea mai mult decât fiii oamenilor. Revărsatul zahar pe buzele tale, pentru aceasta Te-a binecuvântat pe Tine Dumnezeu în veac. Încinge-Te cu sabia Ta, peste coapsa Ta puternice, cu frumusețea Ta și cu strălucirea Ta. Încordează-ți arcul, propășește și împărățește pentru adevăr, blândețe și dreptate și Te va povățui minunat dreapta Ta. Săgețile Tale ascuțite sunt puternice în inima dușmanilor împăratului. Popoare sub Tine vor cădea, scaunul Tău Dumnezeule rămâne în veacul veacului, Tu iag de dreptate, Tu iag împărăției Tale. Iubita-i dreptatea și ai urât fără de legea, pentru aceasta Te-a uns pe Tine Dumnezeule, Dumnezeul Tău, cu un delemn în bucurie, mai mult decât pe părtașii Tăi. Smirna și aluia îmbălsămează veșmintele Tale, din palate de filde și cântări de alăută te veseresc. Fiice de împărat, într-o cinstea Ta, de fața asta împărăteasă, de-a dreapta Ta, îmbrăcată în haina aurită și prea înfrumusețată, ascultă, fiică, și vezi și pleacă urechea Ta și uite poporul Tău și casa părintelui Tău, că a dorit împăratul frumusețea Ta, că El este Domnul Tău. Și se vor închina lui fiicele tirului cu daruri, fiții Tale se vor ruga mai mare poporului. Toată slava fiicei împăratului este înăuntru îmbrăcată, cu țesături de aur și prea înfrumusețată. Aduce-se-vor împăratului fecioare, în urma ei prietenile ei se vor aduce ție. Aduce-se-vor într-o veselie și bucurie, aduce-se-vor în locașul împăratului, în locul părinților tăi să născuți ție fii. Pune vei pe ei căpetenii peste tot pământul, pomeni voi numele Tău în tot neamul și neamul. Pentru aceasta popoarele te vor lăuda în veac și în veacul veacului. Dumnezeu este scăparea noastră și puterea noastră, ajutor într-un necazurile ce ne presoară. Pentru aceasta ne vom teme când se va cutremura pământul și se vor muta munții în inima mărilor. Venit au și s-au tulburat apele lor, cu tremuratul său munții de tăria lui, apele râurilor, veselește tatăl lui Dumnezeu, cel prea înalt, a simțit locașul său. Dumnezeu în mijlocul cetății nu se va clătina, o va ajuta Dumnezeu de zi dimineață, tulburatul său neamul, plecatul său împărățire, dată cel prea înalt glasul lui, cu tremuratul său pământul. Domnul puterilor cu noi, sprijinitorul nostru Dumnezeului Iacob, veniți și vedeți lucrurile lui Dumnezeu, minunile pe care le-a pus Domnul pe pământ. Pune va capăt războaielor până la marginile pământului, arcul va sfârma și va frânge arma, iar pavezele în foc le va arde. Opriți-vă și cunoașteți că Eu sunt Dumnezeu. Înălțam-mă voi într-un neamur, înălțam-mă voi pe pământ, Domnul puterilor cu noi, sprijinitorul nostru Dumnezeului Iacob. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție Dumnezeule, aleluia, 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 slavă ție Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție Dumnezeul nostru, slavă ție. Iar și iar cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curată, prea binecuvântată, slăvită, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții pomenindu-o. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să-L o dăm. Ție, Doamne! A Ta este stăpânirea și a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, strigat-am către Tine, auzi-mă, auzi-mă, Doamne, Doamne. Yeah.
strig către tine, auzi-mă, Doamne. Să se îndrepteze rugăciunea mea ca-tă mâiană intra ta. Pune, Doamne, strajă gurii mele și ușă de îngrădire împrejurul buzelor mele. Să nu abați inima mea, scrii cuvinte de vigneșuri, ca să-mi dezvinovățesc păcatele mele. Oamenii cei ce fac fără de lege, și nu mă voi însoți cu aleșilor. Certa-mă va dreptul cu milă și mă va mustra, iar unde lemnul păcătoșilor să nu lungă capul meu. Că încă și rugăciunea mea este împotriva vrerilor lor, prăbușească-se de pe stâncă judecătorilor. Auzise vor gaiurile mele că s-au înducit, ca o brază de pământ s-a rupt pe pământ, risipitul sau oasele lor lângă iar. Căci către tine, Doamne, Doamne, ochii mei, spre tine am nădăjduit să nu iei sufletul meu. Păzește-mă de cursa pe care mi-a pus-o mie și de smintenile celor ce fac fără de lege. Că deavor în mreaja lor păcătoșii ferit sunt eu până ce voi trece. Cu glasul meu către Domnul am strigat, cu glasul meu către Domnul m-am rugat. Vărsa înaintea lui rugăciunea mea, necazul meu înaintea lui voi spune. Lipsea dintr-o mine Duhul meu, ai cunoscut cărările mele. În calea aceasta în care am umblat, ascuns au cursă mie. Luat-am seama de dreapta și am privit și nu era cine să mă cunoască. Pierita fuga de la mine și nu este cel ce caută sufletul meu. Strigat-am către tine, Doamne, zis-o, cu ești nădejdea mea, poartă-mă ești în pământul celor vii. Ia minte la rugăciunea mea, că m-am smerit foarte. Izbăvește-mă de cei ce mă prigonesc, că s-au întărit mai mult decât mine. De te vei uita la fără de lege, Doamne, Doamne, cine va suferi? Că la tine este milostivirea. Bucură-te, ostașul.
lui Hristos, cel ce ai biruit tabăra vrăjmașului cu arma dreptei credințe, cel ce ești întărirea credincioșilor și prin multe chinuri ai câștigat cerească împărăție a lui Hristos, Dumnezeu Sfinte Teodor, în care, veselindu-te și cu împărtășirea îndumnezeindu-te și luminându-te cu curate împărtășiri, pomenește pe cei ce cinstesc mărită pomenirea ta. Și se închină cu credință raclimoaștelor tale, din care izvorăște pentru cei ce cer întărire și mare milă. Pentru numele Tău te-am așteptat, Doamne, așteptat în sufletul meu spre cuvântul Tău, nădăjduită sufletul meu în Domnul. Bucură-te, Sfinții de cap, cinstită pârgă a purtătorilor de biruință, podoabă bisericii, surpătorule al veșmașului, cel numit cu numele dumnezeieștilor daruri, luminătorule care luminezi cu minunile tale partea cea de sub soare, turnule cel mare, care ai rămas neclintit de loviturile nemăsuratelor chinuri, cel ce cu sunița răbdării tale ai ucis pe bălaurul și te-ai arătat viteaz ca un ostaș nebiruit. Roagă pe Hristos să dea sufletelor noastre mare milă. Că la Domnul este mila și multă mântuire la El, și El va izbăvi pe Israel din toate fără de legile Lui. Cu arma crucii celei de viață purtătoare, sfărâmare idolilor făcând, ispita bătăilor ai suferit. Pe lemn fiind întins, scrijelire ai răbdat prea fericite, și fiind zdrobit de ei și ars cu făclii, pe cruce ai fost ridicat, cu sulițe împuns și ochii ți-au orbit. Pentru aceasta te fericim pe tine, cel ce bine ai luptat și cerești cu nu ne-ai dobândit, mucenice Teodor. Pe Hristos Dumnezeu roagă-L să dea sufletelor noastre mare milă. Că la Domnul este mila și multă mântuire la El, și El va izbăvi pe Israel din toate fără de legile Lui. Viețuire tocmai cu îngerii având, cu adevărat ai vorbit împreună cu îngerii, descoperitorule de cele dumnezeiești, prin trânsii luminându-ți cugetul cel mai presus de minte,
cu lămurirea semnelor celor minunate, cu descoperirea tainelor celor mari, cu mai înainte grăirea prorocească și cu înnoire duhovnicească. Roagă-te să se mântuiască sufletele noastre. Lăudați pe Domnul toate neamurile, lăudați-L pe El toate popoarele. Îngeri te-ai arătat celor ce trăiesc pe pământ, că având pe pământ împreună vorbitor pe cei din ceruri, ai ajuns privitor de aproape al celor mai presus de lume, sfeșnic strălucitor de lumină duhovnicească și măslin prea roditor, precum zice psalmistul, care picură pentru cei credincioși grăsime dumnezeiesc lucrătoare. Roagă-te să se mântuiască sufletele noastre. Că s-a întărit mila Lui peste noi și adevărul Domnului rămâne în veac. Bucurându-te de îndumnezeirea cea nădăjduită, ca un proroc adevărat al Lui Dumnezeu și umplându-te cu adevărat de desfătarea cea veșnică și privind slava cea negrăită de Dumnezeu cugetătorule și fiind împodobit cu cununa cea frumoasă, roagă-te neînceta pentru noi cei ce te lăudăm pe tine, ca să se mântuiască sufletele noastre. Purtătorului de biruință a lui Hristos, luminând statornic inimile credincioșilor și
nu încetam rugându-L ca cei ce săvârșesc cu credință prea cinstită pomenirea ta, să dobândească veșnicile bunătăți. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel vechi de zile, prunc făcându-se cu trupul de Maica Fecioară, la templu este adus plin acelui sfânt și fericit Iisuse Hristoase, venind la apusul soarelui, văzând lumina cea de seară, lăudăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh Dumnezeu. Vrednic ești în toată vremea a fi lăudat de glasuri cu Fiului Dumnezeu, Cel ce dai viață pentru aceasta.
Domnului striga către dânsul. Învrednicește-ne, Doamne, în seara aceasta, fără de păcat, să ne păzim noi. Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul părinților noștri și lăudat și prea slăvit este numele Tău în veci. Amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit într-o Tine. Binecuvântat ești, Doamne, învață-ne dreptările Tale. Binecuvântat ești, Stăpâne, înțelepțește-ne cu dreptările Tale. Binecuvântat ești, Sfinte, luminează-ne cu dreptările Tale. Doamne, mila Ta este în veac, lucrurile mâinilor Tale nu le trece cu vederea. Ție se cuvine laudă, Ție se cuvine cântare, Ție slavă se cuvine. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecinilor. Amin. Să plinim rugăciunea noastră cea de seară, Domnului. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Seara toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat de la Domnul să cere. Doamne! Îngeri de pace, credincios, călăuzitor, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre, de la Domnul să cere. Doamne! Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre, de la Domnul să cere. Doamne! Cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii, de la Domnul să cere. Vieții noastre în pace și într-o pocăință o să vârși, de la Domnul să cerem. Doamne! Sfârșit creștinezi vieții noastre, fără durere, neînfruntat în pace și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată a lui Hristos să cerem. Doamne! Prea sfântă, curată, prea binecuvântată, slăvită, stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții pomenindu-o. Prea sfântă, născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții, și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu, să o dăm. Ție, Doamne! Că bun și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor și Duhului Tău. Capetele noastre Domnului să le plecăm. Ție, Doamne! Fie stăpânirea împărăției Tale binecuvântată și preaslăvită, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Primește, dreptule Simeon, în brațe pe ziditorul la toate, a zis o bătrâne, îmbrăcișează pe Hristos, pe care tânăra Fecioară l-a născut fără de sămânță, spre bucuria neamului nostru. Acum liberează pe robul Tău, Stăpâne, după cuvântul Tău în pace, pe Făcătorul legii și Dumnezeu, pe unul Făcător de bine și singurul Dătător.
se cutremură mulțimea îngerilor, adunându-ne să lăudăm popoare spre mântuirea sufletelor noastre. Lumină spre descoperirea neamurilor și slava poporului tău, Israel! Acum liberează, Stăpâne, pe robul tău în pace de legăturile trupului, precum ai zis, că te-am văzut, Hristoase, pe tine lumina cea mai înainte de veci, venind spre descoperirea neamurilor lui Israel. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe cel sfințit, Sfânta Fecioară l-a dus la templu celui sfințit și, întinzându-și mâinile, Simeon l-a primit pe el, bucurându-se și a strigat: Acum liberează pe robul tău în pace, Doamne! Acum liberează pe robul tău, Stăpâne, după cuvântul tău în pace, că văzut ochii mei mântuirea ta, pe care ai pregătit-o înaintea feței tuturor popoarelor, lumină spre descoperire neamurilor și slava poporului tău, Israel. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, sunt fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, sunt fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, sunt fără de moarte, miliește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miliește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh,
și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită. Și ne izbăvește de cel viclean. A Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Strălucit voievod al adevăratei oștea împăratului ceresc, ai ajuns fericite, Teodore, purtătorule de biruință, că înțelepțește te-ai luptat cu armele credinței și mulțimile demonilor le-ai biruit și adevărat biruitor te-ai arătat. Pentru aceasta, pe tine cu credință, pururea te fericim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, preznuind pomenirea prorocului Tău, Zaharia, Doamne, prin trânsul Te rugăm, mântuiește sufletele noastre. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, născătoare de Dumnezeu Fecioară, că din tine a răsărit soarele dreptății, Hristos Dumnezeul nostru, luminând pe cei dintr-un întuneric. Veselește-te și tu, bătrânule drepte, cel ce ai primit în brațe pe izbăvitorul sufletelor noastre, cel ce ne-a dăruit nouă și învierea. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru prea fericitul părintele nostru Daniel, patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pentru sănătatea și mântuirea sa. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor, și pentru iubitoare de Hristos armată, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru frații noștri, romi, monac, preoților, diacon, diacon, monac și monahii, și pentru toți cei întru Hristos, frații noștri. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru fericiții și pururea pomeniți ctitorii acestui sfânt locaș, și pentru toți cei mai înainte adormiți, părinți și frații noștri, drept slăvitori creștini, care odihnesc aici și pretutinde. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, slujitori, închinători, ctitori și binefăcători ai acestui sfânt locaș. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru ctitorii, binefăcătorii și miluitorii Catedralei Mântuirii Neamului,
și pentru toți editorii și lucrătorii care se ostenesc cu înălțarea acesteia, pentru sănătatea, ajutorul și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Am greșit și fără de lege am făcut și pentru aceasta mânia ta cea dreaptă. Ne-a ajuns pe noi, Doamne, Dumnezeul nostru, și umbra morții ne-a împresurat, și de porțile iadului ne-am apropiat. Deci, către tine, Dumnezeul nostru, cu umilință strigăm noi cei îndurerați, fie-ți milă de poporul tău și nu-l pierde de tot. Cu umilință ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Aminte, Doamne, că trup suntem și duh ce iese și nu se mai întoarce, și cu milostivire oprește mânia ta cea cu dreptate pornită asupra noastră, cu care, ca și cu o sabie înainte de vreme, ne tai pe noi. Slăbește boala și tămăduiește-ne ca să nu pierim, că nu morții te vor lăuda pe tine, nici cei ce se pogoară în iad. Și noi, cei vii, te lăudăm și cu inimă zdrobită, suspinând, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Cel ce nu voiești moartea păcătoșilor, ci să se întoarcă și să fie vii, ca un izvor al vieții, fă-ne vii și pe noi, cei vrednici de moarte. După judecata ta cea dreaptă, că tu ești Dumnezeu, cel ce stăpânești vii și morții, și nu ne pierde cu mânia îngrozirii tale, cu strigare tare, într-o amărăciune inimii și cu lacrimi, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru cei ce aduc daruri și fac bine în sfântă și întru tot cinstită biserica aceasta, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei ce cântă, și pentru poporul care stă înainte și așteaptă de la tine mare și bogată milă. Iubitor de oameni, Dumnezeu ești, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înțelepciune! Binecuvintează! Tot ce este binecuvântat, Hristos Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Întărește Dumnezeule, sfânta și dreapta credința dreptmăritorilor creștini și sfântă biserica ta o păzește în veacul veacului. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ceea ce ești mai cinstită decât eruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut,
Pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Preacuvioase Părinte, binecuvintează. Căci în brațele dreptului Simeon a primit, a fi ținut pentru a noastră mântuire, Hristos adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, ale Sfinților Împărați și întocmai cu Apostolii cinstiți Constantin și Mama sa Elena, ocrotitorii acestei Sfinte Catedrale, ale Sfântului Preacuviosului Părintelui nostru, Dimitrie cel Nou, făcătorul de minune, ocrotitorul Bucureștilor, ale Sfântului Rar Nectarie de la Eghina, vindecătorul de boli și făcătorul de minuni, ale Sfântului Mare, lui Mucenic Teodor Stratilat și ale Sfântului Proroc Zaharia și a celor împreună cu dânsii, a căror pomenire o săvârșim, ale Sfinților, dreptilor Dumnezei și Părinții Joachim și Ana și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și iubitor de oameni. Amin. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi. Înțelepciunea omenească ne socotind de Dumnezeu la toate, pe cele slabele ales ca să-i slujească Lui, într-o neputință vădindu-se puterea cea mare a Stăpânului. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, preacuvioase, într-o smerenie ta și pentru inima bună s-a închipuit în tine Dumnezeu, săvârși minuni prealese pe care înțelepciunea veacului acesta nu le poate împlini. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Din părinți binecinstitori te-ai născut, Dimitrie, și lucrând poruncile Domnului, te-ai preamărit cu vioase, aducând bucurie acelora. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, fiind bolnav cu trupul și cu sufletul, cercetează-ne, Maică, prin rugăciunile Sfântului Tău, și vindecă durerea cea cumplită, ce i-a cuprins prea curată pe robii tăi. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, din copilărie, Părinte, înțelepciunea dumnezeiască ai urmat, că având mintea curată, te-ai luminat strălucirile Duhului, nelipindu-ți inima cuvioase de înțelepciunea lumească și vrerile Domnului prin descoperire aflându-le. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, lucrând virtutea smereniei, după cuvântul Mântuitorului, te-ai arătat, Dimitrie, slujitora tuturor, și precum odinioară Iacov, turmele lui Laban a păscut. Așa și tu, Sfinte, cu osteneală te-ai arătat într-o lucrare ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu grabnică vitejie, în viforutul râu al patimilor trupești, l-ai trecut fericite, biruind ispitirea vrăjmașului și durerile cele sufletești, cu tărie le-ai îndurat, înălțându-te în munții faptelor bune, precum patriarhul Iacov în Galad. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, de boli cumplite și de nevoi, fiind cuprinși, Fecioară, noi robii tăi, ajută-ne, Maică, prin mijlocirea cuviosului tău, că noi pe tine te știm, comoară de vindecare, neîmpuținată și necheltuită în veac. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, de cunoscut și de rude, îndepărtându-te, ți-ai tu sperii capului cuvioase
și împreună cu aceasta ai lepădat grija cea lumească. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, bunătățile lumii netrebuindu-ți, ca un viteaz luptător, ai alergat în luptele duhovnicești, dobândind curăția minții și smerită cugetare la voia Domnului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cum vom putea povesti nevoințele tale și umilința sufletului tău, Părinte, prin care de la Domnul ai dobândit preaslăvirea sufletului și a trupului. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, tămăduiește preacurată neputințele noastre și cercetării Fiului tău nefăpărtași, dăruindu-ne sănătate pentru rugăciunile cuviosului tău. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, biruință asupra poftelor având sfinte și privirea la cele mai înalte, de bucurie ți-a umplut inima, de care învrednicește-ne și pe noi prin rugăciunile tale. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, cunoscut ai pe Dumnezeu după putința firii omenești, și prin strălucirea faptelor ai dobândit sfințenia și nestricăciunea trupului, Părinte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Dumnezeu cel atotputernic, te-a preaslăvit pe tine pe pământ, precum sfinte ești în cer, făcând maștele tale ca un grabnic rău de vindecare. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, născătoare de Dumnezeu, Fecioară preacurată, tămăduiește pe cei bolnavi pentru rugăciunile preacuviosului Dimitrie. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, putere de la Dumnezeu având, Părinte, alungă mulțimea demonilor și cu mireasma maștelor tale împodobește pe cei care te cinstesc, tămăduind acum pe robii tăi care vin cu credință la tine. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, precum atunci pe arhiereul Ioanichiel ai vindecat de boală și l-ai izbăvit din moarte, așa și pe noi, cu mila ta, Sfinte, ne cercetează de grabă cu harul tău, dăruindu-ne vindecări la racla maștelor tale, Dimitrie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe tine te-am dobândit ca un zid de apărare și ocrotitor puternic al țării noastre, că tu, Părinte, în vremea ispitei ai alungat năvălirea vrăjmașilor. Păzește-ne și acum cu îndrăzneala ta de toată primejdia. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Nădejde te avem pe tine, Fecioară, noi cei cuprinși de grele neputințe, pentru aceea, cu îndrăznirea de Maică, mijlocește de-a purura pentru noi, ridicându-ne din patul durerilor, prin rugăciunile preacuviosului Dimitrie. Izbăvește din nevoi și din necazuri pe fii tăi, Sfinte preacuvioase Dimitrie, ca un
atotputernic. Caută, milostivire preacântată, de Dumnezeu născătoare, la necazul cel cumplit al robilor tăi, și vindecă durerea sufletelor noastre. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Curata, prea binecuvântată, slăvită, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții pomenindu-o. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! Că Tu ești împăratul păcii și mântuitorul sufletelor noastre și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Trandafirul înflorit în grădina țării românești și rugător bine primit către Făcătorul neîncetat, primește cererile ce se aduc de către noi, nevrednici robii tăi, și mijlocește sfinte preacuvioase, rugând pe Stăpânul la toate ca să ne ierte și să mântuiască, Părinte, sufletele noastre. Înțelepciune să luăm aminte. Dreptul ca finicul va înflori și ca cedrul din Liban se-i va înmulți. Răsădiți fiind în casa Domnului, curțele casei Dumnezeului nostru vor înflori. Dreptul ca finicul va înflori și precum cedrul din Liban se va înmulți. Dreptul ca finicul va înflori și ca cedrul din Liban se va înmulți. Și pentru ca să ne învrednicim noi, ascultă Sfânta Evanghelie pe Domnul Dumnezeul nostru să-L rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Și Duhului Tău! Sfânta Evanghelie de la Matei citire. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Să luăm aminte, zisa Domnul, pilda aceasta, un om avea doi fii și ducându-se la cel din tâi a zis, Fiule, du-te astăzi și lucrează în via mea. El însă răspunzând a zis, nu vreau, dar apoi părându-i rău s-a dus. Mergând la al doilea a zis tot așa, acesta răspunzând a zis, mă duc, Doamne, dar nu s-a dus. Care dintre aceștia doi a făcut voia Tatălui? Zisau lui cel din tâi. Zisa lor Iisus, adevărat gresc vouă, că vameșii și desfrânatele merg înaintea voastră în împărăția lui Dumnezeu. Căci a venit Ioan la voi în calea dreptății și n-ați crezut în el, dar vameșii și desfrânatele au crezut.
iar voi ați văzut și nu v-ați căit nici după aceea, ca să credeți în El. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh pentru rugăciunile cuviosului Dimitrie milostive. Curățește mulțimea greșelilor noastre și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile născătoarei de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea greșelilor noastre. Miluiește-ne, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea durărilor Tale, curățește fără de legile noastre. Veni să împodobim cu strălucite cuvinte pe vasul mirului înțelepciunii, propovăduirea puterii Duhului și vestitorul cel tăcut al sfințeniei, care grăiește prin lucrul său pe cela ce este adâncul cel nevăzut de ochiul omenesc al smeritei cugetări, ci așa să cântăm cu credință, bucură-te, prea cuvioase Dimitrie, lauda cea mare a sihaștrilor. Cuvintează moștenirea Ta, cercetează lumea Ta cu milă și cu îndurări, înalță fruntea creștinilor ortodoxi și trimite peste noi milele Tale, cele bogate. Pentru rugăciunile preacuratei stăpânei noastre de Dumnezeu Născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu puterea cinstitei și de viață făcătoarei cruci, cu ocrotirile cinstitelor și cereștilor netrufești puteri, pentru rugăciunile cinstitului și slăvitului proroc, înainte mergătorul și botezătorul Ioan, ale sfinților slăviților și întru călăudaților apostoli, ale sfinților și slăviților bumbiruitori mucenici, ale cuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinței noștri, ale sfinților și drepților dumnezeiești părinți Ioachim și Ana, și pentru rugăciunile Sfântului Mare Mucenic Teodor Stratilat și ale Sfântului Proroc Zaharia, a căror pomenire săvârșim, și pentru ale tuturor sfinților, rugăm unemul milostive, Doamne, auzi-ne pe noi păcătoși care ne rugăm ție și ne miluiește pe noi. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. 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 Cu mila și cu îndurările și cu iubirea de oameni ale unui a născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat, împreună cu Preasfântul și Bunul și de viață Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, ca pe un dar neprețuit de la Domnul, te-am dobândit pe tine vindecarea bolilor, încetare războiului și ocrotitor prea bun,
pentru care cântăm așa. Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, cu ajutuților toiagă, ia lungat urâtele patim. De acestea prea cuvioase, păzește-ne și pe noi, ca să cântăm așa. Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, bogăția lumească, ai lepădat-o, Sfinte Dimitrie, cu bucurie urmând păstorului celui bun, căruia se cuvine să-i cântăm așa. Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Și acum și pururea și în vecii vecinilor, amin. De ale trupului neputințe și de păcate sufletești, izbăvește-ne pe noi, ce cu credință ne închinăm, oaștelor Sfântului Dimitrie, că ai născut pe împăratul Fecioară Precurată. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, împodobit fiind cu strălucirea minunilor și peste noi luminează, ca să cântăm, Părinte, lăudați pe Domnul totdeauna toate lucrurile sale. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, ca un luceafă, te-ai arătat că la uzire, îndemnând pe credincioși să cânte cu credință. Lăudați pe Domnul totdeauna toate lucrurile sale. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul, bucurie a îngereștilor cete, și pildă te-ai făcut pentru cei ce cântă. Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Și acum și pururea și în vecii vecinilor, amin. Cercetează ai inimii durere împărăteasă mea și vezi-mi întristarea ce mă apasă. Și mijlocitoare prea bună, fi nouă către Domnul. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, risipește norul ispitei și al întristării ce ne-a cuprins. Că tu cu vioase te veselești în cămările Domnului. Sfinte Dimitrie, roagă-te pentru noi, cu mare cerească, te-am dobândit, Părinte, și sfeșnic de lumină purtător, pe tine dăruindu-te Dumnezeu lucrător al minunilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, bolnavilor vindecare și învățător nepricepuților, Sfinte Dimitrie, te-ai arătat că țara noastră de ocrotirea ta se bucură. Și acum și pururea și în vecii vecinilor, amin. Maică prea curată, risipește de grabă durerea de la robii tăi. Cei ce cu credință te mărturisesc, născătoare a Domnului. Cuvine-se cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pre Dumnezeu cuvântul l-ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Veniți, credincioșilor, să lăudăm viața cea bună și bineplăcută lui Dumnezeu, pe cuviosul Dimitrie, stâlpul bisericii și ocrotitorul Bucureștilor. Pe crinul bisericii lui Hristos, lauda noastră și podoaba țării românești, pe alinătorul Dumnezeu,
cinste, pe Dimitrie cuviosul, cu toții să-l mărim. Izbăvește-ne, Sfinte, cu harul Tău din toată nevoia și necazul ce ne-a cuprins, pe noi cei ce cu credință Te lăudăm, Părintele nostru bun. Aducem cântare de laudă Stăpânului că este minunat întru Sfinții Săi, care ne-a dăruit nouă balsam de mângâiere și liniște inimii pe Sfântul Dimitrie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cuvioase Părinte, din pruncie cu spre fapte bune nevoindu-te, Te-ai făcut organ al Sfântului Duh și de la dânsul luând lucrarea minunilor, Ai îndemnat pe Dumnezeule, Sfânte tare, Sfânte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfânte Dumnezeule, Sfânte tare, Sfânte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfânte Dumnezeule, Sfânte tare, Sfânte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vece vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miliește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfânte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miliește, Doamne, miliește, Doamne, miliește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vece vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele de nouă astăzi, și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Întru tine, Părinte, cu o sârdie s-a mântuit cel după chip, căci luând crucea ai urmat lui Hristos și lucrând ai învățat să nu se uite la trup, căci este trecător, ci să poarte grijă de suflet, de lucrul cel nemuritor. Pentru aceasta și cu cuvioase Părinte Dimitrie, Duhul Tău. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm.
viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor, buna sporire și ajutorul robilor lui Dumnezeu, a celor care sunt prezenți la această sfântă slujbă și a celor care acum se pomenesc. Prea fericitul Părinte Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, preasfințiți episcop vicari, Varlaam Plăieșteanul Ieronim Sinaitul și Timotei Prahoveanul, Arhimandritul Paisie, Arhimandritul Dionisie, Arhimandritul Clement, Arhimandritul Ciprian, Arhimandritul Andrei, Arhimandritul Lucian, Protosinghelul Ioachim, Protosinghelul Filare, Protosinghelul Corneliu, Protosinghelul Silvestru, Protosinghelul Adrian, Preotul Ioan, Preotul Codrus, Preotul Mihai, Arhidiaconul Maxim, Arhidiaconul Mihail, Arhidiaconul Constantin, Arhidiaconul Ciprian Silviu, Arhidiaconul Dumitru, Arhidiaconul Răzvan, Ierodiaconul Serghie, Diaconul Răzvan Mihai, Diaconul Alexandru, Diaconul Iulian, Diaconul Dan Teodor, Diaconul Alexandru, Diaconul Andrei, Stavroforele Cristofora și Gabriela, Monahile, Iliconida, Elisabeta, Iustina, Ecaterina, Magdalena, Adriana și Sofia, Rasuforele Fanuria, Macaria, Varsanufia, Casiana și Epifania, și robii lui Dumnezeu, Mihai Remus, Mihai Daniel, Costin Alexandru Gabriel și Nicolae George, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm ca să se păzească sfânt locașul acesta, țara aceasta, orașul acesta și toate mănăstirile, orașele și satele, de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de venire altor neamuri asupra noastră și de războiul cel dintre noi. Și pentru ca milostiv, blând și lesne, iertător, să ne fie nou bunul și iubitorul de oameni, Dumnezeul nostru, să îndepărteze, să împrăște toată mânia care se pornește asupra noastră, să ne izbăvească pe noi de mustrarea lui cea dreaptă, care este asupra noastră, și să ne miluiască pe noi. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe, și milostive, Stăpâne, milosti fii nouă față de păcatele noastre și ne miluiește pe noi. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește. Doamne Dumnezeul nostru, Cel ce ești bogat în milă și cu purtarea Ta de grijă cea înțeleaptă o cărmuiești viața noastră, ascultă rugăciunea noastră, primește pocăința noastră pentru păcate, oprește noua boală molipsitoare, precum a încetat pedepsirea poporului Tău în vremea regelui David. Cel ce ești doctorul sufletelor și al trupurilor noastre, dăruiește însănătoșire celor cuprinși de boală, ridicându-i grabnic din patul durerii ca să Te slăvească pe Tine, Mântuitorul cel milostiv, iar pe cei sănătoși îi ocrotește de orice boală. Binecuvintează, întărește și păzește, Doamne, cu harul Tău, pe toți cei care, cu iubire de oameni și jertfelnicie, îi îngrijesc pe cei bolnavi la casele lor sau în spitale. Îndepărtează toată boala și suferința din popor și ne învață să prețuim viața și sănătatea ca daruri ale Tale. Dăruiește-ne, Dumnezeule, pacea Ta și umple inimile noastre de credință neclintită în ocrotirea Ta, de nădejde în ajutorul Tău și de dragoste față de Tine și de aproape.
că al Tău este a nemilui și a nemântui pe noi Dumnezeul nostru și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă Ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Părinte, binecuvintează. Cel ce în brațele dreptului Simeon a primit, a fi ținut pentru a noastră mântuire. Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, ale Sfântului Preacuviosului Părintelui nostru, Dimitrie cel Nou, făcătorul de minune, ocrotitorul Bucureștilor și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și viitor de oameni. Amin. Preasfântă Stăpână, sub acoperământul Tău noi toți, robii Tăi alergăm și Te rugăm noi nevrednicii, sârguiește de ne izbăvește pe noi de toată nevoia și de moarte năprasnică și de toată primejdia, că știm că poți toate câte le voiești, Stăpâna lumii, nădejdea și apărătoarea credincioșilor, cea plină de dar, auzi-ne pe noi care ne rugăm Ție. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin. Vor dăinui milenii, martori tăcuți și vii ai veacurilor ce vor urma, mărturisitori de iubire și sprijin în credință. Continuă lucrările la pictura în mozaică a Catedralei Naționale. În partea din spate a iconostasului se lucrează la următoarele scene: Hristos spălând picioarele ucenicilor Săi, cina cea de taină și cina de la Emaus, împreună cu icoanele unor ierarhi, preoți și diaconi, între care foarte mulți sfinți români: Sfântul ierarh Iacob Putneanul, Sfântul ierarh Ioan de la Râșca și Secu, Sfântul cuvios Ioan Iacob de la Neamț, sfinții preoți mărturisitori Ioan din Galeș și Moise Măcinic din Sibiel, precum și sfinții diaconi Ermil, Venust, Donat și Silvan. În curând, pictorii vor realiza scena nașterii Domnului în apsida de sud, scena învierii Domnului în apsida de nord și icoana Mântuitorului Hristos Pantocrator în turla principală. Pictura în mozaică a Catedralei Naționale va mai cuprinde 91 de scene și icoanele a 294.